Bună! Bine, Ce faci? sunt bine, mă bucur să avem interviul ăsta împreună. Mă bucur că Și ai eu, acceptat și îți mulțumesc că ai acceptat. cu Sperăm ca drag. fetele care să vadă experiența ta să cumva să le ajute să decidă ce vor să facă mai departe. Mm. Spune-mi, te rog, Cristina, câte ceva despre tine. Cu ce te ocupi? Știu eu, cu hobby-urile tale, cum de ai ajuns să intri în program până la urmă? Da, eu stau în București în prezent, sunt din Constanța. Lucrez ca biolog și coordonator de departament la o firmă de consultanță de mediu. Deci în domeniul acesta sunt. Îmi plac foarte, foarte mult plantele. Îmi place să fac drumeții în natură. Îmi place să pictez, să fac tot felul de lucruri manuale. Mhm. Cam astea sunt hobby-urile mele. Îmi place să joc volei. Ok, chiar mă gândeam să te întreb pe partea asta de uh, activitate fizică sau hobby-uri cu activitate fizică, cum e? Da, îmi Ok, place foarte mult să mă volei. joc volei și să merg într-un meții. Am înțeles. Super. Spune-mi un pic, Cristina, cum au început așa problemele de sănătate la tine sau modificările astea în starea ta de bine din timpul zilei? Știu că tu aveai o alimentație diferită față de a majorității oamenilor, adică aveai deja o alimentație bazată pe plante, dar Da. spune-mi un pic cu ce te-ai confruntat și cum ai început așa să observi că lucrurile parcă nu mai sunt chiar ca înainte. Da, pentru mine a fost așa ca un șoc, pentru că a venit dintr-o dată, nu m-am așteptat că se întâmple și în circa 2 luni m-am îngrășat 11 kg. Nu știam ce se întâmplă cu mine, am tot fost pe la medici să fac analize, de la medic la medic, nimeni nu spunea ce am. Mhm. Deci nu știam ce ar trebui să fac, de unde să o iau, ce să fac, habar n-aveam, nu-mi dădeam seama. Și mă simțeam din ce în ce mai rău. Asta a fost acum circa 2 ani, Mhm. poate mai mult, aproape 3 ani. Și de atunci mă confrunt cu starea asta. Nu pot, n-am reușit să dau kilogramele jos până de curând. Orice făceam nu reușeam. Starea de oboseală fizică, dar și psihică. Mhm. Și toate astea, acum uitându-mă în urmă, îmi dau seama că au venit cumva pe bază de stres. Mhm. Și pentru că nu mai acordam suficient de mult timp pentru mine și pentru a avea mai multă grijă de mine. Mhm. Mhm. Uite, În perioada respectivă și lucram foarte mult și cumva s-a văzut. o să și dau share screen. Acum tu poate ne și spui ca și timeline pe unde ne încadrăm și cu fotografiile. Deci să înțeleg că aveai partea asta de ai luat brusc în greutate, ai spus 11 kg în 2 luni, Da, ok. Oboseală și partea asta de stres destul de accentuat la locul de muncă. da. Știu că îmi spuneai tu că ai avut ceva și modificări pe parte de glicemie. Da, Cum a fost asta acolo? eu nu mi-am dat seama că ar putea să fie ceva legat de glicemie. Pur și simplu aveam stări foarte des, de circa 2-3 ori pe săptămână, în care începeam să tremur, îmi era foarte cald, uh, simțeam că nu mai am aer și mă durea capul foarte tare. O durere de cap nu-mi trecea cu nimic. Și am tot avut episoadele astea multă vreme și am, din nou, și am fost pe la medici, nimeni nu știa ce să-mi zică ce am și așa mai departe și într-un final am dat de o doamnă doctor care m-a trimis și la diabetolog. Mhm, Și atunci am aflat că am rezistență la insulină cu indicele HOMA de 4,2. mhm. Acum, cred că în aprilie anul acesta s-a întâmplat. Deci cam 9 luni, 8-9 luni în urmă, cam așa.
Da, Ok. da. Și ce ai Până făcut? atunci nu mă așteptam. Adică nici nu mă gândeam să fie legat de partea asta de rezistență la insulină, diabet și așa mai departe. Mhm. Ok. Pe partea de, știu eu, poftă de dulce, foame constantă, sete poate mai intensă. Ai avut probleme cu partea asta? Sete, eu dintotdeauna beau foarte multă apă și din cauza asta n-am realizat că ar putea să fie o problemă că beau peste 3 litri de apă pe zi, dar legat de pofta de dulce. Uh, eu, în general, nu sunt o persoană care mănâncă dulce. Dimpotrivă, prefer alimentele sărate. Ei, și de la un timp, ceva s-a schimbat și corpul îmi cerea dulce, deși eu nu, în general, nu consum dulce. Și asta, iarăși, mi-a dat puțin de gândit, Mhm. că observam schimbări la mine și nu dădeam seama de la ce sunt. Am înțeles. Ok. Pozele astea cam de când sunt? Cam când timp în urmă? Chiar, chiar din perioada când am aflat de că am rezistență la insulină. Cred că Mhm. pe 1 mai e făcută poza din dreapta și Mhm. cealaltă mai devreme, prin aprilie, nu mai știu, ceva de genul. Și diagnostic de sindrom de ovar polichistic. Ai avut, n-ai avut pe partea asta cum? Nu am avut un diagnostic dat, doar că semnele astea sunt, adică am fost la ginecolog, doar că atunci când mi-a făcut analizele n-au Mhm. fost foarte vizibile ovarele Nodule. și nu a putut să îmi dea diagnostic, dar aveam menstruații neregulate, uh, treceau și 35 de zile și nu îmi venea menstruația. Mhm. Uh, Într-o lună era foarte abundentă, în altă lună era normală. Mhm. Aveam inclusiv ca niște coșuri, o iritație cumva pe piept și pe gât, Mhm. uh, de care la fel nu puteam să scap. Am fost și la dermatolog cu problema asta, mi-au dat ceva tratament, dar nu s-au dus. Ok. Și cum a fost după? Uite, acum că mi-ai spus mai multe simptome și aș vrea să-mi spui acum, înainte să mai intrăm în alte detalii, ca să nu cumva să uit, cum a fost după? Că mă gândesc, poate nu toate problemele se rezolvă, dar care dintre ele simți tu că s-au îmbunătățit după Eu, program? eu sunt foarte fericită pentru că am o listă foarte mare de beneficii. Ok. Nu doar că am reușit să duc în remisie rezistența la insulină, care acum este 1,5 și vreau să o reduc și mai mult. Am scăzut cortizolul și era la limita superioară, era foarte mare. Uite, vreau să pun aici un pic pozele tale de înainte și după și din față și din profil, dar vreau în Da. timp ce tu povestești să ne uităm peste analize. Eu de obicei pun analizele pentru cei care vor să dea pauză să citească Mhm. exact pe analize, dar mi le pun în tabelul ăsta ca să se vadă mai clar. Tu când ai intrat deja era 2,9 HOMA, mai scăzuse Da. față de luna mai, dar totuși era peste 2 și acum e 1,5. Și Da. cortizolul aici jos, tot așa, a scăzut față de cum era la intrarea în program. Simți pe Și mă partea de... simt, mă simt mult mai relaxată acum. Deși am la muncă aceleași probleme, poate chiar unele mai mari, dar nu mai percep la fel. Am învățat să-l gestionez mai bine, stresul, și se vede și în analize. Da. Și pe partea de... uite, pe partea asta ai zis că ultimul lucru îmi spuneai de iritația asta care ai avut-o pe gât, un fel de inflamație, o iritație, așa parcă ceva nu era chiar în regulă. Cum s-a modificat? Asta ar fi cumva extra, că nu neapărat știm noi că ar putea să fie legat de rezistența la insulină, dar cum e acum? E Acum legat. nu mai am acele coșuri sau iritații ce erau și chiar eram foarte fericită că mi-au dispărut, adică în a doua lună din program mi-am dat seama că nu le mai am,
Nu știu exact după cât timp mi-au dispărut, dar mi-am dat seama atunci că nu le mai am și mă confruntam totuși de ceva timp cu ele, adică de mai bine de 2 ani. Mhm. Oh, 2 ani. Mă Și gândeam la câteva luni. da, Wow, 2 ani. nu, de mult timp, da. Din perioada în care s-a întâmplat schimbarea cu greutatea, de atunci. Eu aveam probleme inclusiv cu refluxul și cu arsurile pe tubul digestiv, ceea ce acum nu se mai întâmplă. Deci sunt extrem de fericită pentru că orice mâncam în trecut îmi producea uh, un disconfort. Senzația, da, de disconfort. Da. Mă durea stomacul după fiecare masă, mai ales după masa de prânz și mă simțeam balonată. Acum nu se mai întâmplă asta și Da, aici pe imagini, știu că mi-ai spus tu că și abdomenul era dilatat și pentru că era starea aia de balonare, că așa pe centimetri apar foarte mulți centimetri pierduți și e clar că nu au fost doar din grăsimea viscerală, dar da, uite ce bine e după. exact. Super! Ești ca un fotomodel, așa că mă uit la a doua poză zic, hai, super! Chiar da. Da, pe primele Ce am pagini. mai, ce am mai observat este că s-a îmbunătățit complet starea mea. Mă simt mult mai bine, mai energică, am chef mai mult de viață, pentru că la un moment dat a intervenit o oboseală psihică foarte mare și nu m-ai lăsat să mă bucur de viață. Parcă nu mai aveam chef să fac nimic. Acum s-a schimbat complet starea. Și mă trezesc dimineața odihnită, ceea ce nu s-a mai întâmplat de mult timp. Adică, Wow, înainte, chiar dacă reușeam să dorm suficient pe noapte, dimineața tot mă trezeam obosită. Nu mă mai super! trezesc noaptea la toaletă. În schimb, înainte mă trezeam de 3-4 ori pe noapte Mhm. și era un disconfort. Da, și na, somnul se secționează când tot te trezești și bine, și disconfortul că na, ești așa adormită, n-ai vrea să te ridici din pat, dar efectiv faptul că faci pauzele astea de somn contează în starea ta de Exact. energie de a doua zi. Um, Da. Se vede și pe Și insulină cât a scăzut rezistența asta la insulină, exact. pentru că de la 12 acum e 7, mult, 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 mult mai bine. Da, și n-am mai avut deloc crize de hipoglicemie, ceea ce pentru mine este un mare plus pentru că, așa cum ziceam, de cel puțin 2-3 ori pe săptămână aveam câte o criză în care mi era foarte, foarte rău. Și acum n-am mai avut absolut deloc și sunt foarte fericită. Nu mai tremură mâinile pentru că aveam acel tremurat specific când Mhm, de glicemia hipo. e. Mhm. Da. Dar spune-mi cum a fost, Ah, uite, că ai zis. Spune, spune. și nu mai am, mi s-a conturat foarte bine fața, nu mai am Da. gușa de sub bărbie. Se vede și pe pozele de dinainte și după. Uite, chiar un contur al feței este ceva ce observ și eu la mai multe persoane, inclusiv la mine. Sunt perioade în care, imediat, dacă la alimentație nu mai am exact cum e pe principiul nostru și sunt plecată, sunt în călătorie și sunt perioade din astea în care lucrurile nu merg chiar ca la carte, imediat se vede. Și uite pe abdomen, cei mulți centimetri duși cât se văd aici pe rochiță. Foarte, foarte bine. Voiam să te întreb legat de partea de hipoglicemie și legătura cu postul. Când noi avem post, practicăm postul intermitent. Cine o să vadă interviul probabil că deja știe că noi practicăm postul intermitent de mai multe ore, chiar și peste 72 de ore. Cum a fost la tine, sau ce te-aș întreba eu așa din experiența ta, cum ai avut tu curajul să faci un post intermitent, un post de fapt de mai multe ore, nu doar ăsta zilnic, având în vedere că știai că faci hipoglicemie, cum de ai avut curajul să-l faci și cum a fost experiența? Uh, Păi, cred că mi-a dat încredere faptul că toți colegii din grup au reușit să facă asta Ok. și tu pentru că ești foarte prezentă în procesul nostru, uh, mi-a fost, adică m-a speriat puțin gândul la început, dar după prima zi mi-am dat seama că
păi se poate. Și după aia chiar așteptam momentul în care aveam ziua săptămânală în care țineam post. Și îmi place foarte mult să țin post. Am avut și perioade în care mi-a fost mai greu, dar a fost bine. Da, știu că mi-ai povestit tu că ai avut o perioadă când nu mai puteai să ții așa sau nu mai era plăcut să ții postuși pentru că erau, spune, senzația asta sau transpirația asta care era și urât-mirositoare, care a fost o perioadă, după care iar n-a mai fost. Foarte Da, interesant cum se schimbă corpul nostru. Super. A fost așa un proces de detoxifiere până la urmă, pentru că noi știm că în da. ținutul adipos se păstrează toxine și odată ce el este consumat, din toxinele alea ies și prin piele, și prin urină, și prin tot ce se poate. Văd aici la Da, și tine. în zilele în care țineam post lucram, adică nu stăteam acasă în pat și era totul bine. Adică chiar îmi făceam treburile zilnice și n-am avut o problemă cu asta. Adică aveam energie, mă, chiar dimpotrivă gândeam mai bine. Mhm. Și eu sunt așa, când vine ziua de post, mama, mi se pare, oricum post 3 zile, mi se pare fantastic, fantastic pentru corp și în perioada respectivă, în afara senzației neplăcute de foame care apare din timp în timp, starea aia de bine de după e incomparabilă din punctul meu de vedere. Voiam să te întreb încă ceva legat de partea de alimentație, pentru că tu aveai un meniu bazat pe plante și totuși ai decis să intri în programul ăsta care ți-a oferit tot un meniu bazat pe plante, dar ai Da. avut curajul să intri într-un program care de la bun început îți spunea că faci cam același lucru ce le făceai și tu înainte, dacă e să o luăm așa. Și ce a fost diferit? Păi m-am gândit că undeva fac ceva ce nu trebuie sau fac ceva greșit. Și am zis, hai să vedem ce înseamnă. Oricum, uh, cumva a fost și motivul pentru care am ales programul ăsta și nu altceva, pentru că era bazat pe plante. Ok, ok. Um, și mi-am dat seama că uneori eu săream peste micul dejun, ceea ce era absolut greșit. Nu mâncam poate suficient sau ce trebuia la micul dejun și acum mi-am reglat și partea aceasta. Nu aveam tot timpul ore de masă regulate pentru că fiind foarte aglomerată și lucrând foarte mult, în timp, cum am spus și la început, nu mai aveam suficientă grijă de mine. Și acum am învățat să fiu și mai organizată și mai eficientă pentru că acum fac aceleași lucruri la muncă într-un timp mult mai scurt Oh, și am învățat și această metodă de a delega sarcinile care nu mi-aparțin mie și pe care înainte le făceam chiar dacă nu mi-aparțineau mie. Că aveam acea mască a, cum să zic, celui salvat. care salvează. Da, a salvatorului. Deci, cumva, Exact. partea asta a fost ce ai preluat din cursurile sau partea asta de terapie pe care noi am avut un program, Exact. coaching, Da. psihoterapie cu Lavinia. Super. Oricum, eu am văzut în procesul tău și pot să zic că sunt cea mai mândră de tine, Mulțumesc. cel puțin dintre cursanții de anul ăsta. Dacă ar fi așa să fac un clasament, mi s-a părut și comunicarea ta cu mine, dar ca și implicarea ta, dar în procesul tău. Adică ai preluat de la noi, dar ai avut cumva procesul tău, organizarea ta, te-ai motivat tu cumva din interior și asta a fost ceva ce eu am apreciat foarte mult. Dar cum totuși ai reușit să te organizezi cu atâtea schimbări, cum de-ai reușit să faci tot procesul ăsta? Uh, eu am așa duminica de obicei îmi organizez toată săptămâna și asta am învățat să fac mai mult și mai bine și mai eficient acum aici în program, pentru Ok. că o făceam și înainte, dar nu la fel de eficient. Și în zilele de duminică îmi gătesc mai mult, mai multe feluri de mâncare. Uh, și în ziua de post, când nu consum timp să mănânc, consum acel timp să-mi pregătesc pentru următoarele Oh, zile. super!
Interesant că Da. poți să reziști tentației și mirosului. Super, Da. super. Cum a fost în deplasări când ai fost plecată? Cum te-ai Uh, descurcat? Eu eram obișnuită și înainte îmi luam caserola cu mâncare după mine, pentru că mâncând vegan e destul de complicat să găsești ceva ok de cumpărat, și mai ales dacă nu mergi într-un oraș mare în care să găsești foarte multe. Și atunci oricum îmi iau la mine. Și neapărat semințe de chia, pentru că se fac ușor la micul dejun, multe fructe, legume și ceva din leguminoase, năut, linte, fasole sau ceva și am rezolvat problema. Deci te-ai descurcat destul de rapid sau ușor sau la îndemână. Da, da. Uite, aș vrea să te mai întreb acum la final, cum simți tu că au fost pentru tine, așa la nivel personal, aceste ultime 4 luni din viața ta, sau un pic mai mult de 4 luni chiar? Ce simți că, sau cum simți că a făcut o diferență dacă te uiți așa și faci o retrospectivă și poți să rezumi, dacă poți să rezumi așa într-o frază această experiență a ta? Da, mă simt binecuvântată că v-am găsit. Ok. Uh, eu, nu știu cum să zic, mă simt extraordinar de bine acum. Cumva am revenit la starea mea pe care o aveam acum ceva timp, în care eram bine și pot să zic că sunt și mai bine decât Oh, eram atunci. wow! Deși au fost totuși doar 4 luni, adică n-a fost atât de mult, dar a fost suficient cât să mă aducă înapoi pe calea bună. Am înțeles. Simți că te-au Și ajutat? Spune, scuze. îți spune tot. Voiam să te întreb dacă simți că te-a ajutat pe lângă partea de informații, unde ți s-a explicat cum trebuie să faci tot procesul ăsta, dacă te-a ajutat partea de grup, partea de întâlniri săptămânale, partea de colaborare cu celelalte fete, nefiind foarte multe. Acum, în partea asta în care tu ai fost, în partea inițială, nu au fost foarte multe fete specific pe partea asta. Mai mult a fost grupul mare pe rezistență la insulină, cu o, să zic, vârstă ceva mai mare decât a ta. Poate nu întâlneai întotdeauna aceleași provocări, dar cum simți că te-a ajutat grupul, postatul farfuriilor, mișcarea? Uh, M-a ajutat foarte mult pentru că, în primul rând, mi-am făcut o rutină în a arăta că fac acel lucru și cumva nu, nu mă simțeam obligată, dar mă simțeam într-un fel responsabilă Oh, oh, să wow! fac acele lucruri. Uh, de obicei îmi fac lucrurile pe care mi le setez și eram acolo să postez de fiecare dată, iar faptul că am avut o colaborare frumoasă cu fetele din grupul nostru, mai ales cu Adriana și cu uh, Adina. Adina, așa. Da? Uh, Și cumva eram acolo, toate trei ne susțineau una pe alta, când una era în post, cealaltă mânca și arăta farfuria și ne susțineau una pe alta. Deci, da, grupul m-a ajutat foarte, foarte mult. Iar legat de partea cealaltă, cu ceilalți colegi care nu erau cu noi în grupa mică, și inclusiv la întâlnirile cu Corina am ajutat pentru că am văzut ce înseamnă partea de diabet cu toate efectele pe care le are și nu-mi doresc să ajung acolo. Adică, momentan, am rezistență la insulină pe care am reușit să o duc în remisie și nu vreau să ajung să am diabet. Cumva am văzut și experiențele celorlalți din program, Mhm. am văzut cu ce se confruntă și mă Ca un fel, sperie. da, ca un fel de clopoțel așa de Exact, da, atenție. Atenție. Ok, da. interesant. Nu m-am gândit la perspectiva asta. În același timp, mă bucur că ai putut să
ai și experiența asta, pentru că, într-adevăr, de cele mai multe ori, tendința este când avem rezistență la insulină, aproape toată lumea are rezistență la insulină, nu e așa mare lucru, și tratăm cumva cu indiferență, pentru că nu este un diagnostic de boală, este pur și simplu o modificare metabolică și atunci nu prea o luăm în serios, dar, într-adevăr, lucrul ăsta duce în punctul respectiv. Mă bucur că Da, te-a ajutat. Bine, mulțumesc foarte mult, Cristi. Cred că, da, asta mai aveam, doar să pun aici și să evidențiez faptul că a scăzut chiar și hemoglobina glicată la tine de la 5,3, care era ultimul prag, să zic, al rezistenței la insulină cel mai de jos, deja 4,8, unde este complet normal, și insulina. Dar inclusiv această hemoglobină glicozilată, noi știm că tot ce da. este peste 5,7 este prediabet și între 5,3-5,7 este rezistență la insulină. Sub 5,3 e normal și e foarte bine. Și inclusiv am notat eu aici, acest HOMA-B este o analiză care se face foarte rar, dar care arată cât de mult lucrează celulele beta-pancreatice și avea o funcție foarte, foarte intensă. Cumva ele pompau acolo insulină ca să păstreze glicemia și această insulină pompată dădea la un moment dat și hipoglicemia când era prea multă insulină în sânge și acum s-a normalizat la valori între 100-120 fiind normal, 120%, deci ne încadrăm acum foarte, foarte bine. Cristina, Da. mulțumesc foarte mult pentru acest interviu. Eu, O ultimă întrebare. Dacă cineva ar vedea interviul pe care noi l-am făcut și este așa în cumpănă, oare să intru în programul ăsta, oare merită, oare trebuie să dau atâția bani, investiția asta o să-mi aducă beneficii până la urmă, o să reușesc să duc și eu în rezistență la insulină, în remisie, să reușesc și eu să slăbesc unde mi-am propus. Ce le spune tu, așa, din experiența ta? eu consider că ar trebui fiecare dintre noi să ne gândim care sunt prioritățile noastre. Prioritatea mea este să am o viață și un stil de viață sănătos sau nu? Și dacă nu, ar trebui să ne gândim de mai multe ori, pentru că la un moment dat tot la asta o să ajungem și va trebui să prioritizăm sănătatea și mai bine mai devreme decât mai târziu, mai ales că beneficiile sunt extrem de multe, adică nu e doar pe rezistența la insulină sau pe ceva anume, ci pe tot ce ține de a te simți bine. Adică cel puțin pentru mine a funcționat în multe planuri și chiar am uitat să spun că mi s-au reglat și menstruațiile. A, da. Adică, da, nu mai am menstruații neregulate și așa mai departe. Așa că beneficiile sunt foarte multe și dacă nu te gândești acum să-ți schimbi stilul de viață, cu siguranță tot aici o să ajungi. Așa că mai devreme e mai bine. E mai bine. Ca să ne ajungem apoi la complicații. Da, Mulțumesc foarte mult, Cristina. Uh, mulțumesc. Mult spor mai departe și Mulțumesc. în timpul care a mai rămas în program, dar și când se termină programul. Și să sperăm că peste ani, când tot o să ne mai întâlnim și o să continui să-ți faci analizele, să ai același entuziasm ca și acum. Da, Bine, să ai o seară minunată și să ne auzim cu bine. mulțumesc asemenea. Pa, pa! Da.